Pentru foștii și actualii miniștri, de asemenea pentru președintele României, visul cel mare al tinerilor frumoși și liberi s-a împlinit. Capitala împânzită de coloane oficiale, onoruri militare, este probabil ceea ce și-au dorit toți cei care au ieșit în număr mare în piața universității și pe bulevardele capitalei. Domnul Bodea, e nerăbdător să asculte discursul domnului președinte Iohannis.